No, bună ziua, oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Eu am găsit un fel de seed, în care îmi dă 3 villageri. Ha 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 se numește, nu cred că îl știți. Dau pe survival. Trei de ha ha ha. Gata. Hai deodată. Hai deodată, ce are? Se încarcă câte puțin. Gata, m-a dat unde vrea. Mai terminat. Iau și eu niște pepene. Și o să găsesc extrem de repede diamond. Pentru că știu unde se găsește. Parcă nu știu, 5 bucăți de diamond. Și asta înseamnă pickaxe, sabi, nu decât pickaxe și enchanting. What? Am văzut sub o pește, dar în fine. Și un enchant table. Hai deodată. Așa. Am început eu să fur totul. Că așa fac eu de obicei când găsesc un sat. Și unde o să-mi fac așezământul, acolo o să am tot ce-mi va trebui. Sau nu o să fur totul. Așa. Și știu că parcă găsesc o șa.
Nu las totul. Ăștia au un intelect atât de mare cât iau totul. La propriu. Ciorditorilor. Și totuși ăștia nu cred că pun în chest. Știu că pun pe calculator. Așa. Încă nu. Just play it. Și o să găsesc cum se numește un spawn de spider. Da, ăștia au luat totul, nesimțiți. Băgăm viteză. Tan. Auci. Tan. Știi că nu mai știu unde era spawn. Bine știu, dar aveam o altă cale să-l găsesc mai ușor. Și trebuie să merg pe aici. Se pare că va trebui să mănânc. Oh my god, câtă mai pești era. Bă, chiar îmi place. Aoleu. V-am zis, cu bug-ul ăsta merge mai greu Minecraft-ul. Și oricum, dacă aveți seed-ul ăsta, ha. Deci, să nu vă faceți spawn de... spawn de... Să vă faceți nether, că o să vedea puțin cam departe de sat. Și am găsit unde e, dar o să vă arăt în alt episod. Cred că o să fac pe creativ, nu o să mai stau să n-am. Ce mișto peșteră. Acolo e spawn-ul. Da, unde e? De-abia că m-am îndepărtat. E aici e? Da, aici e. Nu, nu aici. Doar cum satul e aici. Celălalt sat e acolo. El Ciordeles.
Cam atât a fost cu episodul de astăzi. Nu uitați de like și de coment dacă v-a plăcut acest episod și ne vom revedea data viitoare pe aceeași mapă. Pa, pa!